Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o rețetă de fursecuri cu cremă de ciocolată, care cu siguranță la mulți dintre voi o să vă reamintească de copilărie, pentru că erau nelipsite pe mesele noastre de sărbători. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru coș avem nevoie de 200 de grame de unt cu 82% grăsime, 300 de grame de făină cu 10% proteină, 3 ouă de mărime medie, 200 de grame de zahăr pudră, o jumătate de linguriță de praf de copt, o linguriță de extract de vanilie și puțină sare. Pentru cremă avem nevoie de 100 de grame de ciocolată amăruie, 150 de grame de smântână pentru frișcă cu 35% grăsime, o lingură de zahăr pudră și o jumătate de linguriță de esență de rom. Pentru glazură avem nevoie de 100 de grame de ciocolată amăruie. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Voi face mai întâi ganașul cu ciocolată. Chiar vă recomand să-l faceți cu o zi mai înainte. Punem smântâna la foc mic într-o crăticioară. Adăugăm o lingură de zahăr pudră și omogenizăm. Dacă nu aveți zahăr pudră, îl puteți înlocui cu zahăr normal. Când începe să fiarbă, o dăm deoparte și o punem peste ciocolată. O lăsăm un minut să se odihnească și omogenizăm cu ajutorul unui tel. Lăsăm crema să se răcească la temperatura camerei și o punem la frigider până se întărește complet. Ideal este să o lăsăm peste noapte. Următorul pas este să pregătim compoziția pentru fursecuri. Pentru că aceasta se face imediat, mai întâi vom preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius. Punem într-un bol încăpător zahărul pudră, adăugăm untul la temperatura camerei și mixăm până obținem o cremă omogenă. Adăugăm extractul de vanilie și ouăle unul câte unul și mixăm în continuare. Nu adăugăm următorul ou până nu l-am incorporat pe cel de dinainte. Așa trebuie să arate compoziția după ce am incorporat toate ouăle. Acum vom adăuga în 4 tranșe făina împreună cu praful de copt și cu sare. Amestecăm cu o spatulă cu mișcări lente de sus în jos până vom incorpora toată făina și obținem o compoziție omogenă. După ce incorporăm toată făina, compoziția trebuie să arate ca o budincă mai groasă. Punem compoziția într-un poș prevăzut cu dui rotund, cu diametru de 5-7 mm și formăm grămăjoare mici într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Lăsăm între ele o distanță de aproximativ 2-3 cm, pentru că în timpul coacerii se vor întinde. Umezim degetul în apă și turtim oțul fiecărei grămăjoare. Coacem fursecurile la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 15 minute, până când mărginile încep să se rumenească ușor. După ce s-au copt, le așezăm pe un grătar și le lăsăm să se răcească complet. Înainte să punem un alt rând de fursecuri la copt, lăsăm tava să se răcească. Din această cantitate mi-au ieșit 4 tăvi de coș de fursecuri. Între timp, ganașul de ciocolată s-a răcit complet și s-a întărit, așadar îl putem mixa la viteză mare până când vom obține o spumă de ciocolată aerată și deschisă la culoare.
Ganașul este gata, îl vom pune într-un poș la care îi vom atașa un dui cu vârf rotund și după ce împerechem fursecurile, acoperim jumătate din ele cu crema pregătită. Peste cremă vom pune cealaltă jumătate de fursec și presăm încet pentru a le lipi. Ne-a mai rămas să decorăm fursecurile. Punem chipsurile de ciocolată la baimarin și amestecăm continuu până când se vor topi complet. Dacă nu aveți chipsuri, este de preferat să tăiați ciocolata foarte mărunt pentru a se topi mult mai ușor. Ciocolata topită o vom pune într-un poș și după ce îi tăiem vârful cu o foarfecă, decorăm fursecurile după preferință. De data aceasta le-am decorat în zigzag, dar de foarte multe ori le-am pregătit pentru Halloween sau de ziua copilului și le-am decorat cu o pânză de păianjen. Fursecurile noastre sunt gata. Haideți să tăiem unul ca să vedem cum arată în interior. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de paleuri. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Vă pup și ne vedem curând la următoarele rețete. La revedere!